Mă numesc Cudrescu Ion, din municipiul Motru. Bloc G4, scara 3, apartament 20. De ani de zile, de când subofițerul Dumitru Ion, de la Poliția Motru, plecând cu acesta în judecată, care a omorât pe tatăl meu în accident de mașină, am avut numai de suferit din cauza acestui om, Morega Costel Cosmin, care mi-a spus clar: nu renunț cu polițistul, te voi arunca în stradă. Vă voi prezenta mai multe cazuri. Să vedeți abuzuri de abuzuri. Nu așa. Și cu acte, vorbesc cu acte, nu vorbesc aiurea în tramvai. Am lucrat, domnilor, pe utilaj cu 2 motoare de rabă, pe excavator. După moartea tatălui, această mafie m-a executat. De la cariera, de la secția lui Danciu, Ploștina, mi-a băgat excavatorul în reparație capitală, spunându-mi că îmi face o reparație capitală la el și m-a trimis la Nițoi, Mișu Nițoi, la Lupoaia, secția de utilaj. Acolo toți era cu gașca lor, toți era cu oamenii lor, ultimul venit, primul plecat. Plecând cu acest polițist, care voi arăta aceste documente, încă o dată în plus că spun adevărul și nu mint, sindicatul care era viașul, Alexandru, mi-a spus clar: omule, nu te mai pot susține, ai plecat cu polițiștii, ăștia vin asupra mea. Am fost colegi de școală, am fost totul, el era cu sindicat. Cu toate că sindicatele reprezenta și interesele administrației. Dar l-am crezut pe acest om. Spune: am și eu copii, am familie și nu vreau să-mi pierd serviciul pentru tine. Dacă te trimiți aici, pleacă cu ordonanță. Și am plecat, domnule, era cercul lor, oameni de afaceri, la Mișul Nițoi, acolo, la Lupoaia. Era chiar Morega, lucra ca șofer, ne transporta, Morega Costel Cosmin, ne transporta cu mașina, că eu făceam concediile celor care plecau în concediu. Că era pe buldozer, că era pe excavator, le făceam concediile. Și acest Morega Costel Cosmin am avut numai de suferit, domne. Cum și-a făcut el facultățile? 2 facultăți într-un an. Cum de ajuns după ani de zile să ajungă director general la Direcția Publică Motru. Locuiesc în această garsonieră care este acum vai și amar. Este datorită infiltrațiilor pe acoperiș, este peste 90% este degradată. Locuiesc cu chirie din 1988. Era blocul Itucului. Am plătit chirie după Revoluție. Am lucrat la ajutorul social de peste 15 ani. Știind situația precară în care mă aflu cu copil mic, minor, spre creștere și educare, care am divorțat în 2007. De la 2004 i-a născut copilul, în 2007, avea 3 anișori. De când am băgat divorțul, că femeia n-a mai putut să stea cu mine, datorită, dacă vin împotriva mea, a venit și poliția, a fost monitorizat. Vedeți ce înseamnă? Vedeți ce înseamnă să te iei cu autoritățile? A fost tata al meu și trebuia să lupt până la capăt și voi lupta. Nu am o amendă penală. Nu am condamnare. 30 de ani am fost un om care am fost supus muncii și mi-am văzut de treaba mea. Dar aceștia mă face în postura să-mi fac dreptate singur. Deoarece am mers în instanță cu mai multe și nenumărate cazuri care le voi prezenta, cazul 1, 2, 3. Să vedeți abuzurile procurorului Lădaru Emil din judecătoria, din parchetul din judecătoria Motru. Să vedeți abuzurile să vedeți abuzurile judecătorului care lucrează cu nevasta lui, Bădoiu Vasile, și Bădoiu Carmen Daniela, care sunt slugoii puterii, domnilor. N-ai niciun câștig, n-ai absolut nimic. M-am adresat, veți vedea, m-am adresat
Parchetului General, Direcția Națională Anticorupție, București. A trimis pe competență soluționare parchetului de pe lângă judecătoria Motru. Aici e bălogul lupilor, domnilor. Bălogul lupilor. Apără mafia, domnilor. Uitați, ca să revin și să vă spun. Cu moartea tatălui meu. Deci, văzând atâta nedreptate și atâta neșoritate, eu ca și copil, n-am fost chemat la nicio înfățișare. M-am adresat președinției României, care a fost trimisă, spune că a fost trimisă la parchetul general, parchetul militar Timișoara. Uitați, și aceasta, care spune că polițistul Dumitru Ion, subofițerul care a omorât pe tatăl meu în accident, a fost condamnat la 6 luni și pedeapsa integrată parțial. Integrată. Deci s-a șters. Deci un tribunal condamnă și tot același tribunal și grațiază. E o nedreptate, domnule, ce a fost pe acest regim. Pe acest regim. Am mers la București când era premierul Năstase. Am arătat cum urci scările la guvern. Pe stânga era registratura. Am înregistrat-o. Se vede în 2001-2002. Nu mai pot preciza data. 2001-2002. După aceea mi s-a pus bagajul pe o bandă rulantă, am intrat înăuntru, plasa mi s-a pus, a ieșit pe altă parte și mi-a dat un consilier. Mi s-a spus că mi se va rezolva totul. Nu s-a rezolvat nimic, domne. Uitați, m-am adresat președintelui Traian Băsescu. Aceasta este. Care primesc de la bandiții ăștia, din poliția, inspectoratul de poliție Gorj, că tatăl meu a fost condamnat, polițistul a fost condamnat la 6 luni pentru moartea tatălui meu. Și totodată pedeapsa grațiată integral. Și așa spune și parchetul militar Timișoara. Când am mers la parchetul militar din lângă Curtea de Apel Craiova, mi s-a spus că dosarul se află la parchetul militar Timișoara. Când m-am dus la Timișoara, că de-aia am rămas fără servici, când am omorât pe tatăl meu, imediat mafia, polițistii, a rămas fără servici din 2007. Din 1997, mă scuzați. Și acum, plecând și am cheltuit toți banii pe ordonanță cu moartea tatălui meu, a rămas sărac, neavând servici. Uitați, m-am angajat, am fost în greva foamei, la prefectura Gorj, unde era prefect Toni Mihail Greblă, care s-a comportat cu mine într-un mod, da, și Dumnezeu nu i-a ajutat ce i s-a întâmplat. Uitați, aveam locuința degradată și în acea vreme. Dacă stau aici în această locuință de 33 de ani, uitați, un gorjean face greva foamei pentru să-și repare acoperișul. Am cerut azil în Occident, altă greva foamei. Am sesizat Curtea Europeană a Drepturilor Omului, spunând că aceștia vin împotriva mea să mă ucidă, să mă omoare. Curtea Europeană a Drepturilor Omului mi s-a spus să urmez căile interne. Păi de unde, domnule, cu această mafie din judecătoria Motru, care acest Bădoiu Vasile cu nevasta lui Bădoiu Carmen Daniela, care aceștia spun, mulți oameni care au venit pe microbuz, spun că aceștia sunt oamenii serviciilor. Bădoiu Vasile este omul serviciilor și de aia nu se întâmplă nimic. Uitați-vă câte reclamații au la Curtea de Apel Craiova. Uitați-vă câte reclamații au la CSM.
Nu li s-a întâmplat nimic. Nici lui Bădoiu Vasile, nici lui Bădoiu Carmen Daniela și nici lui acel nenorocit de procuror Lădaru Emil Mihai. Am documente, domne, acte care mi-a dat numai respins. Stând în greva foamei, exact cum v-am prezentat în fața prefecturii Gorj, mi s-a spus de către Toni Mihail Greblă să mă prezint la forțele de muncă Motru, că îmi va da o repartiție pentru primăria Cătunele. La primarul Țuilă Florinel. Așa am mers acolo. Am luat repartiția și am mers către primăria Cătunelii. Ce mi s-a întâmplat? Vai. Cât am întâmpinat. Grevist al foamei și nu știu mai ce, numai cu amenințări și toate. Am suportat. Acum în 2004, asta a fost pe 15 septembrie 2003. În 2004, pe 18 iulie, a născut soția mea. Conform legii și în conformitate cu legea, trebuia să întrerup activitatea și să intru în postnatal pentru creșterea și îngrijirea copilului până la 2 ani. Conform legii. Era așa, între 600-800 lei lunar. Am depus dosarul, după aceea popa Niculina mi s-a spus, am fost chemat la serviciu contabilitate și mi s-a spus, îmi pare rău, știu situația dumneata, îmi pare rău, dosarul vi s-a respins. Păi din ce cauză, doamnă? Popa Niculina. Din cauza că primarul nu v-a virat la bugetul de stat cei 1-3% privind stagiul de cotizare. Am mers către primar. S-a comportat destul de urât cu mine. Mi s-a spus, a scos de la birou, de acolo de sub birou, mi-a dat o pereche pantofi. Să spună că va fi poate anchetat și pus la detectorul de minciuni ce vă voi prezenta în continuare. Ca să mi închidă gura. Eu n-am pus botul la momeală și am mers în continuare. Am așteptat să îmi treacă anul de zile și așa eram bajucorit acolo. Dar cum am putut să intru în somaj? Tot cu aranjamentele lui. Am primit și ajutor de somaj un an de zile. Dacă legea spune clar, dacă nu cotizări cele 12 luni consecutiv la bugetul de stat, cei 1-3% privind stagiul de cotizare, nu poți să intri în somaj. Aranjat, domne, să vedeți câte oameni are Țuilă Florinel. Acest mafios care face parte din PSD. Și mi s-a spus, nu faci parte din familia noastră, afară. Știu că ești cu chirie. Și vei fi în stradă, până la urmă. M-a amenințat de atâtea ori. Uitați, am făcut după aceea plângere la poliția Motru. Toată mi-a fost NUP. Am făcut plângere la procuror. Mi-a preluat cazul Lădaru Emil Mihai, care mi-a dat clasarea, NUP și toate astea. Văzând atâta nedreptate și atâta neseriositate din cauza acestor nemernici de procuror Lădaru Emil, am mers în greva foamei în fața inspectoratului de poliție Gorj, fiindcă dacă poliția Gorj investiga lucrurile într-un mod civilizat și respectând deontologia și profesională și îți făcea serviciu, atunci parchetul se pronunța altcumva. Dar de la ei a făcut o anchetă de parcă ar fi făcut o femeie de serviciu. Mergând în greva foamei, atunci, în fața inspectoratului de poliție Gorj, atunci li s-a întocmit dosare penale respectivilor Țuilă Florinel, Popa Niculina și Nițoi Dorina. Uitați, până atunci, nu. Încă o dovadă în plus că spun adevărul. Am mers în fața jurnaliștilor Gorj, cu copilul în brață și cu soția. Și am arătat că n-am beneficiat de cei indemnizația pentru creșterea și îngrijirea copilului. Din cauza acestor vagabonzi care nu mi-a virat la stat cei 1-3% privind stagiul de cotizare.
Și mie acum primarul Țuil l-a acuzat de sclavie. A fost ca un sclav, domne. A fost ca un sclav. Uitați, i-am dat în judecată. I-am dat în judecată. La judecătoria Motru mi s-a spus că să declină competența Tribunalului Gorj. Am mers la Tribunalul Gorj. La Tribunalul Gorj. Uitați, acesta este numărul. Acesta este hotărârea Tribunalului Gorj. Acesta este numărul care am luat și 7 ani de zile m-am judecat cu ei. Acesta este la Curtea de Apel Craiova. Hotărârea Curții de Apel Craiova, care mi-a dat cursul valutar, leu-dolar. Ce vreau să spun ceva? Uitați, acesta este contul bancar. Acesta este contul bancar. M-a pus ca să-mi dea banii. Că Tribunalul Gorj mi s-a dat să-mi dea indemnizația pentru creșterea copilului. 163 de milioane. Cât a fost. Și acum am făcut recurs la Curtea de Apel Craiova și mi s-a dat încă 20.000 de lei. 20.000 de lei daune. Daune la cursul valutar, leu-dolar. Acestea sunt ordinele de plată. Ordinele de plată. 20.000 lei și care mi s-a dat. Mi s-a dat eșalonat. Ce vreau să vă mai relatez? Că acești bani, acești nenorociți, trebuia să-i plătească din buzunarul lor. Acest dosar, încă o dată vă arăt, li s-a întomnit dosare, li s-a întomnit dosar penal lui Țuilă Florinel, Popa Niculina și Nițoi Dorina. Dar a fost mușamalizat, poliția Motru li s-a întomnit dosare, dar a fost mușamalizat de procurorul Lădaru, Emil Mihai. Procurorul Lădaru Emil Mihai, care mergeam la secretara acestuia acolo să depună o plângere și întrebam unde se află dosarul ăsta. Ați luat vreo măsură? Și mi s-a spus, vi s-a urât cu libertatea. Trimitea acea scârbă de secretară. Ce mama dracu era acolo și aducea polițistul de jos să mă scoată afară. Întrebând de acest dosar, domnule, e mușamalizat de poliția Motru. 7.000, uitați aici, 700014 pe 2009. 700014 pe 2009. Care s-a întomnit dosare penale acestor vagabonzi din primăria Cătunului. Și aceștia trebuia să plătească 363 de milioane care eu i-am primit în perioada 2010-2012, trebuia să plătească din buzunarul lor. Aceștia au plătit acești bani din banii contribuabililor. N-au răspuns nimic. N-au răspuns penal. Asta e mafia, domnilor. M-am adresat parchetului general anticorupție cu acte doveditoare. Ce au făcut aceștia? Să zbârlește părul pe mâini când auzi parchetul general al României. N-a luat nimic, domne, a trimis spre competență soluționare acestor nemernici. Bădoiul Vasile, care mi-a preluat toate cazurile și m-a trimis la plimbare, și acelui procuror, Lădarul Emil Mihai, care spune să are cu serviciile. Vreau și rog președinția României și guvernul României să desecretizeze pe acești doi vagabonzi. Ăștia nu se pot numi judecători. Să vă arăt un alt caz. Uitați, Casa de Pensii Gorj, citesc din memorie, care spune clar, tot cu referitor cu Țuilă Florinel, care spune clar, Casa de Pensii Gorj nu are nicio vină pentru faptul că dumneavoastră n-ați beneficiat de indemnizația pentru creșterea și îngrijirea copilului până la 2 ani. Singurul vinovat este
Primăria Cătunului, care nu va cuprins în baza de date, nu va vira la stat toate. Da, domnule, în toate actele. Numai voință trebuie la voi, oamenii ai legii. Să fie în atenția Curții Europene a Drepturilor Omului, prese internaționale, că sunt membru al Uniunii Europene și mă bajocorește și pe mine și pe un copil minor aceste autorități. Că am îndrăznit eu să mă lupt cu morile de vânt. Vezi, Doamne, a fost tatăl meu, fiecare să-ți bate pentru tatăl meu. Îmi bag cuțătul singur în mine, dar până în altul, nu vă închipuiți dacă este o chestie. Atât sunt kamikaze unele lucruri. De ce să mă judece unii și alții? Nu trebuie să fiu judecat. A fost tatăl meu. Cei care mă ignoră și care spune că sunt un rău, să îi se întâmplă și lor. Cu copiilor, cu taților și cu mamilor lor. Să vă prezint cel de-al treilea caz. Și v-am prezentat în mare. Dacă îmi va veni jurnaliștii, cine să vină? Ăștia din Gorj sunt slugoii puterii. M-am adresat la Ana Maria. I-am furnizat și casa degradată și totul, cum trăiesc eu aceea, egrație, mucigai și toate, peste 80%. A venit cei la asistență socială, Luca Valeria, Luca Valeria, a venit Borontea, Elvira. Acestea nu sunt de specialitate, domnilor. Nu sunt de specialitate. Că mi s-a spus clar. Ce vă voi prezenta aici, vă va veni, dar cred că vă doare în fund pe autorități. DNA-ul ar trebui desfințat. Nani, somn ușor, DNA. Când ați venit, fac o plângere, orice cetățean face o plângere cu acte și doveditoare și toate și trimiteți la vagabonzi ăștia din judecătoria Motru. Aici e bălogul lupilor. Ce să vă prezint? Uitați! Fiind imposibilitatea financiară să-mi achit chiria, aceștia ce-au făcut? M-au redus la tăcere. Mi s-a spus să dau semnătură, precum chiria de la 885 de lei să mi se facă 150 de lei. Pentru un debit la chirie de 40 de lei, domnule. 400 de mii. N-am avut, domnule, n-am avut, că eu lucrez la ajutorul social, v-am spus, de peste 15 ani și eu am un quantum de 105 lei, domnule, 105 lei. Acești vagabonzi, și cu moartea tatălui, și cu țuilă, și cu... au umblat după mine. Mi-a inclus pensia copilului, pensia de la mamă în favoarea minorului de 150 de lei, mi-a inclus-o în ajutorul social. Și mai au un quantum de 105 lei, care ei servesc la micul dejun. Ăștia cu cefile groase, cum este Morega Costel Cosmin, care acesta era director general la Direcția Publică Motru. Și după ce a câștigat, a mers cu Gigel Gianu din partea PNL, mi-a pus mâna Gigel Gianu pe toate actele, spunându-i că mă angajează în cadrul Consiliului Local Motru ca muncitor necalificat. O minciună, un fals. A intrat în posesia tuturor documentelor mele, acest nemernic. Că de-aia Dumnezeu nu i-a ajutat și a mai luat acum. Ce a făcut acesta? Câștigând în 2016 primăria Motru, ce a făcut? A luat pe directorul general, care era atunci Morega Costel Cosmin, și l-a pus viceprimar. Păi, care candidase în contradictoriu cu el. Și-a dat palma, și-au strâns mână. Acum, spune că câștigă Morega primăria, spune că nu mai acceptă pe Gigel Gianu. Bă, v-ați merit soarta, băi, papagalule. Că tu nu mai angajat pe mine 4 ani, știi situația mea precară foarte bine. Cu mărmile tale de acolo la asistență socială.
care mi-a spus că dacă a anunțat protecția copilului, că a spus să fiu eutanasiat și eu și copilul meu, dacă nu mă ajută cu nimic, nu mă sprijină, nu nimic. Și a venit protecția copilului, domnule, s-a autosezizat. Și mi s-a spus că dacă protecția copilului gorj, îi caut în acte și le dau și numele. Și mi s-a spus că dacă vom mai face vreo sezizare, îmi va ridica copilul. Acum copilul are 17 ani. Îl cresc singur, domne, singur la vârsta de 2 anișori. Singur. Știe și poliție, știe și parchet, știe și oameni de prin oraș, știe și... N-am o amendă penală, nu am dosar penal, n-am fost agresiv. Dar te face, domne, că mă uiți la televizor. Agresivitatea unora te face, domne, să te și răzbun. Te și răzbun pe ei. Ca să mai știe de frică, de teamă. Aș face, chiar dacă mă condamnă 300 de ani ca în America. Dar o fac, domne, până la urmă. Uitați cum a fost problema. În anul 2016 m-am adresat Parchetului General, Direcția Națională Anticorupție, București, arătând abuzurile. Această sezizare a fost înregistrată la numărul 6582 din 26/4/2016. Un număr operator, data 4472. A trimis pe competență și soluționare parchetului Motru. Iar la acești, la Bălogul Lupilor, care slugoi puterii, arătând că din 2008-2015 mi-a spus Morega Costel Cosmin, când m-am dus și am sachit chiria, mi-a spus, nu vii în familia noastră PSD, te vom arunca în stradă. I-am spus da, cu capul plecat, votez. Atunci mi s-a dat 16 ajutoare de urgență de către Hanu Dorin, primarul Hanu Dorin, și 3 ajutoare de urgență în 2000, când a fost alegerile prezidențiale. S-a ales, era Ponta la prezidențiale și domnul Iohannis. Și 3 ajutoare de urgență, care la alții nu le-a dat nici când le murea mama sau tata. Mi s-a dat, asta a fost mită electorală. Aceste 16 ajutoare de urgență dovedite de poliția Motru, uitați, mă trimitea, când ajungea cererea mea, prin care solicitam, era aprobată de primarul Hanu Dorin, că îl votam, că i-am spus să trăiască PSD, să trăiască PSD, uitați, mă trimitea la asistență socială, că îmi spunea Luca Valeria, că primarul stă un mandat, stă 2 și noi nu vrem să intrăm la pușcărie. Duceți-vă la medicul de familie și luați trimitere pe cum sunteți bolnavi. Și eu am zis, de exemplu, ce să scrie acolo? Spuneți-i că aveți tulburări de comportament, boli de plămâni, de vedere. I-am spus, Doamnă, păi da, dacă mi-a acordat primarul Hanu Dorin la situația precară că am copil mic, de ce mă mai trimiteți? Că eu nu-s bolnav. Uitați, în original, domnilor, uitați, aceste. Și nu le-am pe toate, fiindcă le-am mai depus acolo la ei. Uitați, în original, nefiind bolnav. Că dacă odată, dacă eu eram bolnav, odată ce mă duc la medicul specialist, prin trimiterea, acest bilet de trimitere, acest bilet mi se oprește acolo, domnilor, de medicul specialist și îmi repartizează și îmi prescrie medicamentul care sufăr eu, dacă sufăr cu autocibernetica, sunt nebun și toate astea. Un om nebun nu poate să crească un copil. Dar să vedeți pentru ce ai vrut ei să intre în posesia acestor acte. Uitați aici, tulburări de comportament. Uitați, acest bilet de trimitere. Scrie aici mare, citeți, tulburări de comportament. Și toate biletele de trimitere există la medicul meu de familie. Dar a venit cineva? Nu, domnule. Nu, domnule, n-a venit nici poliție, nici nimic, am arătat. Am arătat. Am primit 16 ajutoare de urgență. Peste 10.000 de lei.
Și ca mine, ca mită electorală, au primit încă 10, domne, 10, sute, nu exagerez deloc, să urcă la miliarde în cele 3 mandate ale lui Hanu Dorin. 15-14 ani cât a stat la primăria Motru, până nu vin chipuiți, domne, că la unii s-a dat ajutoare de urgență să-și ia vopsea la mașină, cum vorbește oamenii. Unii s-a dat ajutor de urgență că i-a dat la unul un pumn și l-a amendat poliția. Sau că l-a prins cu bicicleta, sau că l-a prins nu știu mai ce. Păi toată lumea aia din orașul ăla era bolnavă. Deci suntem un municipiu de oameni bolnavi. Băi, DNA, băi, scorpilor ce sunteți, băi. Veniți, băi, în ajutor. Nu mai trimiteți, băi, la vagabonzi ăștia din Motru. Nu mai trimiteți, băi, veniți voi, bă. Implicați-vă voi, bă, la București. Solicit prese internaționale, rele tratamente aplicate familiei mele, fiindcă am dezvăluit adevărul. Chiar dacă mă împușcă, mor pentru dreptate și cu asta basta. Dar ferească-i Dumnezeu, ferească-i Dumnezeu. Ferească-i Dumnezeu că mi-a spus mulți. Ferește, că poate parchetul să dea la ăștia, la vagabonzi ăștia, să-și facă o perchiziție și ăștia au pe manșeta la haină și îți aruncă droguri în casă. Și mai cheamă 2-3 martori, uitați, domne, ce am găsit și nu știu mai ce. Și te bagi la pușcărie. Se întâmplă, domne, cu vagabonzi ăștia. Sunt niște vagabonzi de oameni. Ăștia nu merită. Bădoiu Vasile și procurorul Lădaru, uitați-vă, domne, câte reclamații, veniți și întrebați dintre oameni cine sunt acești oameni, domne. Nu este de la mine, că nu mi-a rezolvat mie. Dumnezeu să-i pedepsească, nu mi-a rezolvat cu moartea tatălui, să-i pedepsească. Că și așa, Bădoiu Vasile are casă cu peste 15 camere. I-am spus-o și în instanță. Peste 15 camere, acolo unde a pornit cariera, acolo la stadion. La stadion. Oricare, întrebați unii, casa lui Bădoiu, 15 camere, domnule. Și am spus, vreau să-i spun, să-mi dea și mie o cameră de la dumnealui, dacă vrea să-mi facă evacuare. Mi-a făcut evacuare, domnule, imediat. După ce am prezentat în 2016, după ce am prezentat aceste bilete și toate la DNA București și a venit aici la ei, mi-a făcut și evacuare, domnule, din locuință. La procurorul Pietre Dorin Olaru, iar un vagabond de om, că a dus aceea și pe urmă a răspuns la ordine. Am fost executat ca în 1940-1951. La ordine. Am fost executat. Cum se executa oamenii. Oamenii puterii, fiind în cărdășie cu oamenii legii, executau oameni care nu se treceau în colectiv.